Salutare lume, iată că am revenit cu un nou videoclip, cele mai recente achiziții de pe Vinted. Dacă săptămâna asta nu apare videoclip nou cu plimbarea prin Oser și cumpărăturile din Oser, cum a știți de ce, destul de greu să te împarți între Oser și Vinted, că și acolo prinzi destul de multe oferte dacă stai să ai răbdare. Voi începe cu câteva jocuri de Xbox 360. Nu mai știu câte sunt, 7, 8, ceva de genul. Un Batman Beyond, un Lego, două CD-uri. Unul e destul de zgâriat. Probabil a luat o copie de rezervă, i-am luat de la o persoană din Polonia astea. Un FIFA 16, destul de ok CD-ul la el. Va trebui să verific să văd dacă are și limba engleză, dar n-ar trebui să fie problemă, deși îspățit să am joc numai în poloneză. Un Kinect Adventures, acesta de obicei ce știu să dădea la pachet cu Kinect-ul. Kinect Rush. Destul de interesant, dar nu e complet. Nu are manualul. Cred că i-o schimba și carcasa, că normal ar trebui să fie ca la acestea, cel mai probabil. Rabbids Invasion, se încurcă cuvintele. Ăsta e în spaniolă sau italiană, nu știu în ce limbă e. Italiană, așa. Complet cu manual și Kinect Sports Ultimate Collection, da, e doar CD-ul 2, am impresia, trebuie să verific, nu am verificat să văd câte CD-uri ar trebui să fie, că scrie și în arabă și în engleză, dar îi PAL, pare că s-o da cu ceva Kinect sau nu știu exact, așa. Și ultimul joc, ăsta m-a interesat cel mai mult, ăsta dacă vă uitați pe Vinted sau pe eBay îl găsiți cam de la 45 de lei în sus, nu prea cred că l-am văzut mai ieftin. E complet cu manual, CD-ul în condiție destul de bună și chiar din toată grămada asta de jocuri doar acesta m-a interesat. Așa, toate jocurile au fost 88 de lei, să zicem, rotunjim, au fost 87 de lei. Cu tot cu transport și, cum îi spune, buyer protection, ce ți-l ține Vinted. 87 de lei, 88 de lei, 7 jocuri. Bun, și ultima achiziție, asta a fost un pic mai scumpă, e un Xbox One S cu hard disk de 1 tera, funcționează destul de bine, i-am și făcut o probă deja, că, na, să nu fie surprize, deși pe parcurs pot să apară surprize, nu pot să spui că e o consolă recentă, e produs în 2017, are și asta ceva vârstă, dar
prețul a fost similar cu cât cer unii pe un Xbox 360. A costat 390 de lei plus buyer protection plus transport. Am ajuns la 420 un pic de lei. Dar am avut o problemă la el cu transportul deoarece cutia a fost prea mare și nu a încăput în Easybox. Da, e perfect funcțional, controllerul plus consola iar e perfect funcțională, a venit cu cablu HDMI și cu 3 jocuri UFC 3, un Just Dance 2019 și un Just Dance 2020. Na bun, cam aceasta a fost cea mai recentă achiziție, noua consolă din colecție, va trebui să o curăț, probabil să-i fac un pic de mentanță că nici nu l-am întrebat pe fostul proprietar, asta a fost din România cumpărată, dacă a fost curățată vreodată, da, na, nu prea cred. Arată destul de bine. Chiar îmi place cum arată modelul ăsta față de celălalt. Și se mișcă destul de ok. Dar albul ăsta tare ușor se murdărește. Plus că nici nu n-am văzut să scoată ceva sunete mai ciudate. O citi CD-urile ok. Chiar am jucat un Spec Ops The Line, încă joc cu în interior, bă, gata, sare vreo 3 sau 4 ore și chiar se mișcă destul de bine. Dacă cumva n-a jucat jocul ăsta, vi-l recomand. O să pun și ceva pic de gameplay să vedeți cum se mișcă consola, deși na, ar trebui să cei care aveți console ca aceasta știți deja. Cam acesta a fost videoclipul, na, nu a fost unboxing pentru că au venit în zile diferite, deși consola asta e în Cluj din data de 3, doar ieri, data de 8 aprilie, am primit-o. Na, le-a luat ceva timp la Same Day să mi-o aducă. Bun, cam ăsta a fost videoclipul, cea mai recentă consolă din colecție, o parte din cele mai recente jocuri din colecție. Mersi de vizionare și ne vedem în curând cu noi videouri. Salut!